Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii aprilie. Dragilor, eu sunt Ana Fătescu, astrologul vostru aici pe Terapie prin Astrologie. Pentru cei dintre voi care nu v-ați abonat încă acestui canal, vă invit să faceți acest lucru și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. De asemenea, vă invit să distribuiți videourile care rezonează cu voi și altor persoane, astfel încât această comunitate să se mărească și mesajele mele să ajungă la cât mai mulți oameni. Această abonare este complet gratuită, tot ce trebuie să faceți, așa cum v-am spus, este să apăsați butonul de abonare și clopoțelul. Dragilor, acest horoscop este unul general, prin urmare tratați-l ca atare, iar dacă doriți informații personalizate, dacă doriți să aprofundați mai mult profilul vostru astrologic, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi. De asemenea, dacă vă cunoașteți ascendentul zodiacal și dacă vă cunoașteți zodia în care aveți amplasată luna în harta natală, vă recomand să urmăriți și videourile aferente, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă legată de modul în care vă vor influența astrele pe perioada lunii aprilie. Așadar, dragilor, înainte de a începe, doresc să urez la mulți ani tuturor sărbătoriților din această lună, multă sănătate, multă iubire, multă liniște sufletească și la cât mai multe realizări, dragii mei. Haideți să începem! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Leu, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii aprilie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Pentru voi, începutul lunii este unul care aduce posibilitatea unui câștig financiar spontan, fie că vorbim de un bonus pe care îl puteți primi de la locul de muncă, fie că vorbim de o mărire de salariu, fie că vorbim de o sumă care poate veni din partea fraților sau a unor rude apropiate. Pentru voi există această șansă care să vă echilibreze puțin și care să vă aducă o stare de bine. De asemenea, puteți monetiza anumite cunoștințe pe care le aveți, adică dacă ați făcut anumite cursuri sau dacă ați făcut anumite traininguri, aveți o anumită specializare, puteți câștiga mai mult din treaba aceasta, punându-vă la dispoziție informațiile pe care le dețineți, iar acest lucru să vă sporească veniturile. Dar, totodată, așa cum am zis, poate fi vorba despre un câștig spontan, fie că inclusiv pentru unii dintre voi poate ar fi bine să puneți un bilet la loto, de ce nu? De asemenea, în intervalul 7-8 aprilie, luna vă va tranzita semnul zodiacal, ceea ce înseamnă că veți fi ceva mai emotivi, mai sensibili, mai romantici, mai predispuși la a vă exprima emoțiile cu o mai mare lejeritate, dar atenție la modul în care teatralizați toate aceste lucruri, la modul în care dramatizați ceea ce simțiți și la felul în care vă raportați până la urmă la persoanele din jurul vostru atunci când faceți acest lucru. Este o perioadă benefică pentru voi în care să învățați lucruri noi, în care să citiți mai mult, în care să vă documentați mai mult și mai bine, inclusiv cu privire la activitatea pe care o aveți din punct de vedere profesional. Deci o perioadă benefică pentru voi de început de lună. Mijlocul lunii vă pune în contact cu valorile voastre, cu sistemul vostru de principii, cu stabilitatea voastră și tot ce înseamnă stabilitate pentru voi. Este foarte posibil să vă transformați profund raportarea voastră la ideea de stabilitate materială și emoțională. Totodată puteți să descoperiți noi abilități pe care le aveți și pe care le puteți aplica sau le puteți folosi mai mult în sfera profesională, astfel încât să obțineți mai multe venituri. Este o perioadă bună pentru voi în care să deveniți mai conștienți de faptul că un sistem
benefic, un sistem solid de valori vă ajută în viață și vă ajută să vă creați relații sănătoase, vă ajută să aduceți acea stabilitate de care aveți nevoie în viața voastră. Totodată, transformările de care aveți nevoie în acest segment pot veni către voi într-un mod destul de intens, da? Adică puteți învăța că a venit momentul să schimbați ceva, dar să învățați într-un mod puțin mai intens, mai incisiv, dacă pot spune așa, da? Să nu vină totul foarte lin către voi. Prin urmare, important este ca voi să vă păstrați receptivi, să vă păstrați deschiși, astfel încât să asimilați ceea ce vine către voi și să dați dovadă de maleabilitate, astfel încât să puteți integra ceea ce se întâmplă și să puteți aduce schimbări semnificative și benefice până la urmă parcursului vostru și stabilității voastre, dragii mei. În planul carierei aveți ocazia de a înțelege mai bine cum stau lucrurile, de a înțelege mai bine cum se fac jocurile, de a înțelege mai bine cine vă este aliat și cine vă este dușman. Este o perioadă în care ies la suprafață anumite chestiuni care nu s-au făcut neapărat corect la locul de muncă, da? Pot apărea diferite conflicte, diferite tensiuni în planul profesional, pot fi anumite persoane care sunt desconspirate în perioada de mijloc a lunii, da? Prin prisma aceasta a corectitudinii la locul de muncă. De asemenea, pot fi persoane care să vă ia puțin fața la locul de muncă, da? Persoane care sunt mai incisive, mai tupeiste, mai ambițioase decât voi sau poate chiar mai bune din punct de vedere profesional decât voi. Dar modul în care se întâmplă lucrurile poate fi unul destul de invaziv și atunci trebuie să fiți atenți la felul în care voi reacționați, pentru că acest lucru vă poate marca parcursul vostru profesional. Deci trebuie să fiți cu băgare de seamă la felul în care primiți toate aceste lucruri care vin către voi, da? Să dați dovadă de diplomație, de răbdare, de atenție la ceea ce se întâmplă în jurul vostru, astfel încât să acționați înspre binele vostru, da? Ei, dragilor, spre final de lună, pentru voi lucrurile se intensifică destul de tare pentru că Marte, planeta acțiunii, va trece din nou în semnul vostru zodiacal, iar acest lucru va crea tensiuni atât în plan profesional cât și în plan personal. Este foarte important pentru voi să aveți grijă la modul în care vă gestionați impulsivitatea, gelozia, invidia, sentimentul de posesivitate sau apartenență. Trebuie să fiți foarte, foarte atenți la acțiunile voastre pentru că acesta este un an în care se încheie cicluri karmice, deci vorbim aici de plăți, de reglaje, așa că este benefic pentru voi să aveți grijă și să gândiți de 2 ori înainte să acționați, pentru că aceste lucruri vă vor, dacă nu sunteți atenți la aceste lucruri, acestea vă vor afecta atât în planul vostru profesional, al reputației voastre, al muncii voastre, că până la urmă sunt convinsă că poate aveți ani de zile în spate de muncă asiduă în ceea ce faceți, da? Și puteți distruge totul într-o clipită, dintr-o ambiție personală, dintr-un ego mărit, dintr-un orgoliu rănit, da? Este important să analizați lucrurile înainte de a acționa. Chiar dacă sunteți tentați să acționați la impuls, da? La ceea ce vă trigăruiește, vă apasă în momentul respectiv, e bine, sfatul este să nu faceți așa, pentru că riscați să creați niște valuri care vor diminua sau vor afecta munca voastră de până în prezent. De asemenea, acest lucru se va răsfrânge inclusiv asupra calității relației de cuplu acolo unde este cazul, da? Asupra parteneriatelor de viață. Deci trebuie să fiți foarte atenți începând cu finalul lunii aprilie, mijlocul și finalul lunii aprilie încolo, cu acest Marte în semnul vostru zodiacal, pentru că vă poate face să fiți extrem de necugetați, de impulsivi, de orgolioși, de ambițioși și în felul acesta veți pierde din viața voastră persoane importante și le veți pierde iremediabil,
da? Pentru că, așa cum vă spuneam, se fac reglări karmice și puteți pierde inclusiv ocazii importante din punct de vedere profesional sau puteți rata anumite promovări, anumite proiecte, anumite colaborări pentru cei dintre voi care aveți afaceri personale. Mare atenție cu cine vă asociați, ce contracte semnați. Luna aprilie pentru voi nu este o lună, mai ales finalul de lună, nu este o perioadă bună de a vă lua decizii majore. Da? Chiar dacă vă supărați, vă enervați, vă agitați, faceți un pas în spate, apelați la înțelepciune și la maturitate, așteptați să vă calmați și cumva să comunicați fie cu persoanele de la locul de muncă, fie cu persoana din cuplul vostru, astfel încât să lămuriți lucrurile, pentru că altfel, acționând impulsiv, riscați să distrugeți tot și veți distruge iremediabil. Da? Deci trebuie să fiți foarte, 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 foarte atenți la aceste lucruri, astfel încât să nu risipiți până la urmă poate ani de muncă, ani de, nu știu, sentimente investite, dacă vorbim de planul personal, ani de muncă în cazul domeniului profesional. Indiferent despre ce este vorba, fiți cu foarte mare băgare de seamă de la jumătatea lunii aprilie și spre final și vom discuta și despre luna mai în videoul următor. Bun, dragilor, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru voi. Acum, haideți să vedem ce mesaj sau ce mesaje au și cărțile Oracol. Ok, și s-a întors un card. Oh, două carduri s-au întors, perfect. Primul card vine cu mesaj de la lună, este cardul cu numărul 2, care este cifra echilibrului, a armoniei, a cuplului și care vorbește despre suflet și despre emoții. Da? Iată cum voi aveți nevoie să vă conectați mai mult la sufletele voastre, la emoțiile voastre, la sinceritatea din interiorul vostru, da? Astfel încât să știți mai bine ce aveți de făcut și să țineți persoanele dragi aproape. Iar cel de-al doilea mesaj vine de la cardul cu numărul 6, da, care vorbește despre adevăr și mesajul vine de la Saturn, marele profesor, marele învățător. Da? Se pare că este nevoie de adevăr în relațiile voastre, că vorbim de cele profesionale, că vorbim de cele personale, este nevoie de adevăr. Fie de a vă cunoaște adevărul interior, adevărul propriu, fie de a mărturisi celor din jur anumite lucruri pe care le-ați ținut ascunse, indiferent despre ce este vorba, trebuie să vă ghidați după adevăr și după suflet, după sinceritate, da? După ceea ce vă dictează emoția, după ce vă dictează inimile voastre. Deci aveți aici răspunsurile pentru luna aprilie, dragii mei. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video. Vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna aprilie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, pa, pa!